Călin, file din poveste. Gazel. Toamna frunzele colindă, sun un greier sub o grindă, vântul jalnic bate în geamuri cu o mână tremurândă, iar tu, la gura sobei, stai ca somnul să te prindă. Ce tresari din vis deodată? Tu auzi pășind întindă? E iubitul care vine de mijloc să te cuprindă și în fața ta frumoasă o să ție o oglindă, să te vezi pe tine însăți, visătoare, surâzândă. Pe un deal răsare luna ca o vatră de jăratic, rumenind străvechii codri și castelul singuratic și ale râurilor ape, ce sclipesc fugind în ropot, de departe în văi coboară tânguiosul glas de clopot. Pe deasupra de prăpăstii sunt zidiri de cetățuie, acățat de pietre sure, un voinic cu greule suie, așezând genunchi și mână, când pe un colț, când pe alt colț, au ajuns să rupă gratii ruginite a unei bolți și pe-a degetelor vârfuri, în etacul tăinuit, intră un dezidul negru într-un arc încremenit. Ce prin flori întrețesute, printre gratii, luna moale sficioasă și smerită și-au vărsat razele sale, unde ajung parvăruite zid, podele, ca de cridă, pe unde nu părea că umbra cu cărbune izugrăvită. Iar de sus, până în podele, un painjen prins de vrajă a țesut subțire pânză, străvezie ca o mreajă. Tremurând, ea licurește și se pare a se rumpe, încărcată de o bură, de un colb de pietre scumpe. După pânza de painjen, doarme fata de împărat, înnecată de lumină, e întinsă în crivat. Al ei chip se zugrăvește plin și alb, cu ochiul măsuri prin ușoara învinețire a subțirilor mătăsuri. Ici colo, a ei haină s-a desprins din spongi și arată trupul alb în goliciunei curăția ei de fată. Răsfiratul păr de aur peste perin se împrăștie, tâmpla bate liniștită ca o umbră viorie și sprâncenele arcate fruntea albă e un cheie ce o singură trăsură măiestrit le încondeie. Sub pleoapele închise globii ochilor se bat, brațul ei atârnă leneș peste marginea de pat. De-a vârstii ei căldură, fragii sânului se coc, a ei gură-i descleștată de-a suflării sale foc. Ea zâmbind, își mișcă dulce ai buze mici, subțiri, iar pe patui și la capui presurați strandafii. Iar voinicul se apropie și cu mâna sa el rumpe pânza cea acoperită de un colb de pietre scumpe. A frumseții haruri goale ce simțirile îi adapă, încăperile gândirii mai nu pot să le încapă. El în brațe prinde fata, peste față îi se înclină, pune gura lui fierbinte pe ei buze, ce suspină și inelul scump îl scoate de pe degetul cel mic. Și apoi
pleacă iar în lume năzdrăvanul cel voinic. Ea a doua zi se miră cum de firele sunt rupte și în oglinda ale ei buze vede vinete și subte. Ea zâmbindu-și trist se uită și șoptește blând din gură, zburător cu negre plete, vin la noapte de mă fură. Fie cine cum e vrerea despre fete să amădeieși, dar ea seamănă celora îndrăgiți de singuri eiși. Și Narcis, văzându-și fața în oglinda sa izvorul, singur fuse îndrăgitul, singur el îndrăgitorul. Și de s-ar putea pe dânsa cineva ca să o prindă, când cu ochii mari sălbateci se privește în oglindă, subțiindu-și gura mică și chemându-se pe nume și fiindu-și sie dragă cum nu este nimeni în lume, atunci el, cu o privire nălucirea iar discoasă, cum că ea, frumoasa fată, a ghicit că e frumoasă. Idol tu, răpire minții, cu ochi mari și părul des, pentru o inimă fecioară, mândru idol ți-ai ales. Ce șoptește ea în taină când privește cu mirare al ei chip gingaș și tânăr de la cap până la picioare? Vis frumos avutam noaptea. A venit un zburător și strângându-l tare în brațe, era maica să-l omor. Și de aceea când mă caut în păretele de oglinzi, singurică în cămăruță, brațe albe eu întins și mă îmbrac în părul galben, ca în strai ușor țesut, și zărind, rotundu-mi umăr, maică-mi vine să-l sărut. Și atunci de sficiune-mi iese sângele în obraz. Cum nu vine zburătorul ca la pieptul lui să caz? Dacă boiul mi-l mlădiu, dacă ochii mei îmi plac, e temeiul că acestea fericit pe el îl fac. Și mi-s dragă mie însă-mi, pentru că-i sunt dragă lui. Gură tu, învață minte, nu mă spune nimărui, nici chiar lui, când vine noaptea lângă patul meu tiptil, doritor ca o femeie și viclean ca un copil. Astfel vine în toată noaptea zburător la al ei pat. Se trezi din somn deodată de sărutul fermecat. Și atunci când spre ușă el se întoarce ca să fugă, ea l-oprește în loc cu ochii și cu o mult smerită rugă: o, rămâi, rămâi la mine, tu cu vierzi duios de foc, zburător cu plete negre, umbră fără de noroc, și nu crede că în lume singurel și rătăcit nu-i găsi un suflet tânăr ce de tine-i îndrăgit. O, tu umbră pieritoare, cu adâncii triștii ochi, dulci-s ochii umbrei tale, nu le fie de diochi. El s-așează lângă dânsa și o prinde de mijloc. Ea șoptește vorbe arse de-al buzelor ei foc. O, șoptește-mi, zice dânsul, tu cu ochii plini de res, dulci cuvinte neînțelese, însă pline de înțeles. Al vieții vis de aur ca un fulger, ca o clipă-i, și-l visez când cu a mea mână al tău braț rotund îl pipă-i. Când pui capul tu pe pieptum și bătăile-i numeri, când sărut cu împătimire ai tăi albi și netezi umeri, și când sorb al tău răsuflet în suflarea vieții mele, și când inima ne crește de un dor, de o dulce jele, când pierdută razi-mi fruntea de arzătorul meu obraz,
părul tău bălai și moale de mil legi după grumaz, ochii tăi pe jumătate de închizi, mi-ntinzi o gură, fericit mă simt atunci coasupra de măsură. Tu nu vezi, nu-ți aflu nume, limba în gură mi se leagă și nu pot să-ți spun odată cât, ah, cât îmi ești de dragă. Ei șoptesc, multe și-ar spune și nu știu de unde să înceapă, căci pe rând și-astupă gura când cu gura se adapă, unul în brațele altuia, tremurând ei se sărută. Numai ochiul e vorbareț, iar limba lor e mută, ea-și acopere cu mâna fața roșă de sfială, ochii în lacrimi și-i ascunde într-un păr ca de peteală. S-a făcut ca ceara albă fața roșă ca un măr și atâta de subțire să o tai cu un fir de păr. Și cosița ta bălaie o adun la ochi plângând, inimă fără de nădejde, suflete bătut de gând. Toată ziua la fereastră suspinând, nu spui nimică. Ridicând a ta legene, al tău suflet se ridică, urmărind pe ceruri limpezi cum plutește o ciocârlie. Tu ai vrea să spui să ducă către dânsul o solie, dar ea zboară. Tu cu ochiul plutitor și întunecos stai cu buze discleștate de un tremur dureros. Nu-ți mai scurge ochii tineri, dulci cerului fiaștri, nu uita că în lacrimi este taina ochilor albaștri. Stele rare din tărie cad ca picuri de argint și seninul cer albastru mândru lacrimile-l prind. Dar dacă ar cădea toate, el rămâne trist și gol. N-ai putea să faci cu ochii înălțimilor ocol. Noaptea stelelor, a lunei, a oglinzilor de râu, nu-i ca noaptea cea mocnită și pustie din sicriu. Și din când în când vărsate, mândru lacrimile-ți șed. Dar de seci întregi izvorul, atunci cum o să te văd? Prin ei curge rumenirea, mândră ca de trandafiri, și zăpada viorie din obrajii tăi subțiri. Apoi noaptea lor albastră, a lor dulce veșnicie, ce ușor se mistuiește prin plânsorile pustie. Cine e nerod să ardă în cărbuni smarandul rar și-a lui veșnică lucire s-o strivească în zadar? Tu-ți arzi ochii și frumseța, dulce noaptea lor se stânge și nici știi ce pierde lumea. Nu mai plânge, nu mai plânge. O, tu crai cu barba în noduri ca și câlții când nu-i perii. Tu în cap nu ai grăunțe, nu mai pleavă și puzderii. Bine-ți pare să fii singur, crai bătrân fără de minți, să oftezi după ta fată cu ciubucul între dinți, să te primbli și să numeri scânduri albe în cerdac. Mult bogat ai fost odată, mult rămas ai tu sărac. Alungat-o ai pe dânsa ca departe de părinți, în coliba împistrită ia să nască un pui de prinț. În zadar, ca s-o mai cate, tu trimiți în lume crainic. Nimeni n-a aflat locașul unde ea s-ascunde tainic. Sură-i seara cea de toamnă, de pe lacuri apa sură înfunda mișcarea-i creață, între stuf la iezătură.
iar pădurea lin suspină și prin frunzele uscate, rânduri, rânduri, trece un freamăt ce le scutură pe toate. De când codrul, dragul codru, troienindu-și frunza toată, își deschide a lui adâncuri fața lunei să le bată. Tristă-i firea, iar vântul sperios v-o creangă farmă. Singurate ce izvoare fac cu valurile larmă. Pe potica dinspre codru cine oare se coboară? Un voinic cu ochi de vulturi lunga vale o măsoară. 7 ani de când plecat ai zburător cu negre plete și ai uitat de soarta mândrei iubitoarei tale fete. Și pe câmpul gol el vede un copil umblând de scul și cercând ca să adune într-un cârd bobocii mulți. Bună vreme, măi băiete! Mulțumim, voinic străin! Cum te cheamă, măi copile? Ca pe tată meu, Călin. Mama îmi spune câteodată de-o întreb, a cui-s mamă? Zburătorul ți-este tată și pe el Călin îl cheamă. Când l-aude, numai dânsul știa inima lui, căci copilul cu bobocii era chiar copilul lui. Atunci intră în colibă și pe capăt unei laiți lumina cu mucul negru într-un hârb un roșopaiț. Se coceau pe vatra sură 2 turte în cenușă, un papuche sub o grindă, iar altul după ușe, hârâită, noduroasă, stă în colb râșnița veche. În cotlon torcea motanul, pieptănându-și o ureche. Sub icoana afumată unui sfânt cu comănac, arde în candelă o lumină cât un sâmbure de mac. Pe icoanei policioară, busuioc și mint uscată, împlu casa întunecoasă de o mireasmă pipărată. Pe cuptiorul uns cu humă și pe coșcovii păreți, zugrăvit au cu-n cărbune copilașul cel isteț, purceluși cu coada sfredel și cu bețe în loc de labă, cum mai bine îi se șede unui purceluș de treabă. O beșică în loc de sticlă e întinsă în fierăstruie, printre care trece o dungă mohorâtă și gălbuie. Pe un pat de scânduri goale doarme tânăra nevastă în mocnitul întuneric și cu fața spre fereastră. El se așează lângă dânsa, fruntea ei o netezește, o dezmiardă cu durere, suspinând, o drăgostește. Pleacă gura la urechei, blând pe nume, el o cheamă. Ea ridică somnoroasă lunga genelor maramă, spăriet la el se uită. I se pare că visează. Ar zâmbi și nu se încrede, ar răcni și nu cutează. El din patul o ridică și pe pieptul lui și-o pune. Inima îi zvâcnește tare, viața îi parcă se răpune. Ea se uită, se tot uită, un cuvânt măcar nu spune. Râde doar cu ochii în lacrimi, spărietă de o minune, și apoi îi sucește părul pe al ei deget alb, subțire, își ascunde fața roșă la lui piept duios de mire. El ștergarul îl desprinde și îl împinge lin la vale, drept în creștet o sărută pe al ei păr de aur
moale. Și bărbia îi ridică, suită în ochii plini de apă, și pe rând și-a stupă gura când cu gura se adapă. De treci codrii de aramă, de departe vezi albind și-auzi mândra glăsuire a pădurii de argint. Acolo, lângă izvoară, iarba pare de omăt, flori albastre, tremur ude în văzduhul tămâiet. Pare că și trunchii vecinici poartă suflete sub coajă ce suspină printre ramuri cu aglasului lor vrajă. Iar prin mândrul întuneric al pădurii de argint vezi izvoare zdrumicate peste pietre licurind. Ele trec cu harnici unde și suspină în flori molatic când coboară în ropot dulce din tăpșanul prăvălatic. Ele sar în bulgări fluizi peste prunduri din răstoace, în cuibar rotind de ape, peste care luna zace. Mii de fluturi mici, albaștri, mii de roiuri de albine curg în râuri sclipitoare, peste flori de miere pline. Împlu aerul văratec de mireasmă și răcoare a popoarelor de muște sărbători murmuitoare. Lângă lacul care în tremur somnoros și lin se bate, vezi o masă mare întinsă cu făclii prealuminate. Căci din patru părți a lumii împărați și împărătese au venit ca să serbeze nunta gingașei mirese, feți frumoși cu păr de aur, zmei cu solzii de oțele, cititorii cei de zodii și șagalnicul pe pele. Iată craiul, socru mare, rezemat în jilți cu spată, el pe cap îi poartă mitră și cu barba pieptănată. Țapăn, drept, cu schiptru în mână, șede-n perine de puf și cu crengi îl apăr pagii de muscuțe și zăduf. Acum iată că din codru și călin mirele iese, care ține în a lui mână mâna gingașei mirese. Îi foșnea uscat pe frunze poala lungă albei rochii. Fața-i roșie ca mărul, de noroc i-s umezi ochii. La pământ mai că ajunge al ei păr de aur moale, care-i cade peste brațe, peste umerele goale. Astfel vine mlădioasă, trupul ei frumos îl poartă, flori albastre are-n părui și o stea în frunte poartă. Socrul roagă în capul mesei să poftească să se pună nunul mare, mândrul soare, și pe nună mândra lună. Și s-așează toți la masă, cum li-s anii, cum li rangul. Lin vioarele răsună, iar copza ține hangul. Dar ce zgomot se aude? Buzuit ca de albine? Tot se uită cu mirare și nu știu de unde vine, până văd păienjenișul
între tufe, ca un pod, peste care trece în zgomot o mulțime de norod. Trec furnici, ducând în gură de făină mari saci, ca să coacă pentru nuntă și plăcinte și colaci. Și albinele aduc miere, aduc colb mărunt de aur, ca cercei din el să facă cariul, care-i meșter faur. Iată, vine nunta întreagă, vornicelii un greierel, îi sar purici înainte cu potcoave de oțel. În vășmânt de catifele, un bondar rotund în pântec, somnoros pe nasca popii, glăsuiește încet un cântec. O cojiță de alună trag locuste, podul scutur, cu musteața răsucită, șede în ea un mire flutur. Fluturi mulți, de multe neamuri, vin în urma lui un lanț, toți cu inime ușoare, toți șăgalnici și berbanți. Vin țânțarii, lăutarii, gândăceii, cărăbușii, iar mireasa Viorică i-aștepta în dărâtul ușii. Și pe masa împărătească sare un greier, crainic sprinten, ridicat în două labe s-a închinat, bătând din pinten. El tușește, își încheie haina plină de șireturi. Să iertați, boieri, ca nunta s-o pornim și noi alături.